Numele este Casiana, să facem un videoclip, cum am și promis vineri, sau nu, sâmbătă, cu contul meu, tot secundar, cu Leon și cu Max, l-am pe Leon. Am primit la 1006 de trofei, l-am și pe Max. Și chiar astăzi din Big Box-ul acesta, ultimuse de Star Points-uri, bine l-am cumpărat, mi-a picat Mortis. Și am și Bibi, am și Jackie. Și o să joc cu Mortis. Și să joc la solo. Ca la Brawl Ball. Hai să bag Brawl Ball. Bag niște Brawl Ball. Și nu uitați să vă abonați dacă vreți și să dați un like. Și dacă nu vorbesc așa de mult, îți concentrați aici. De când l-am pe Mortis, tot timpul fac schema să mă duc pe acolo. Și uite, fac așa, dau șopluza și îmi dau un glos. Și îmi fug după ea. Vedeți așa, tot timpul, de când l-am luat pe Mortis. Și l-am dat al doilea. Cel mai ușor. De aceea am spus să joc Brawl Ball, că la Brawl Ball de... Și o să dau tot Play Guide, tot o să dau Play Guide. Și când îngăt episodul o să ies. Atunci tot dau Play Guide. Eu sper că pe episodul ăsta să fac 3000 de trofei să le iau pe bot. V-am spus că în episodul următor de marți, v-am spus și sâmbătă, în episodul de marți, o să vă arăt un bac cu Mortis dacă mai funcționează. Nu am testat dacă funcționează sau dacă nu, dar cred că funcționează. Și dacă se de ceva pe fundal, ești cineva la noi, ca și cum v-am spus sâmbătă și da, dacă se aude ceva. Dacă nu, că mi-am și închis ușa la cameră ca să nu se aude așa de tare dacă tot se aude, dar cred că nu se aude. Și o să mă duc să le dau gol. Mamă. Fac, m-am mărut. Măcar bine că am dat un gol. Mamă, e ce? Paleo, bun. Să-mi fac picior de el. Pasează mingea. Da, dacă tot se aude ceva, băgat în seamă este ceva. Am și spus. Da, nu este vina mea și... Na, în fine. Cred că tot de plătare locul. Cred că e bine așa. Da, cred că e bine așa. Bun. Deci bulătarul jucat, care e cel mai prost. Am prins un meci cu Mortis, în care am fost de Mortis. Aoleu, pe toți trei. Asta e gol. 100.000 e gol. Ne dă gol. Bă, ce prost e! Mamă! Ce prost. Ce mă duc în față. Bă-mi. Aoleu, ce prost e și aia noastră. Să-mi bag piciorul. Stai că am vine și Bibi. Și oricum o să dea un glonț, să-ți folosească un glonț. Mamă, ce prost îs! Și eu. Ce l-am fraierit acolo? Iar l-am fraierit. Aoleu, iar bagul. De-aia l-am pasat. Aoleu, tu prost. Nu. Aoleu. Asta iar e gol. Cred că da. Nu, ești prost. Că stai acolo cu mingea. Și sigur nu să dea gol. Că stă în apărare. Nu o să mă duc de aici, cred că da. Bun. Fac. Oaleu, dă bun. Oaleu, ce-am crezut că dă gol. Duce rosa și tu. La trofeile astea care le-am pe punctul ăsta. Gol. Bă, nu mi-a mors gol, ați văzut? Ați văzut ce voiam dat blou, dar nu mi-a mors. Aoleu, bă, ce este gol? Gol. Bă, că am stat și am prins-o, bă, și a trecut pe mine, bă.
plin de baguri jocul ăsta. Plin de baguri. Sorat o să pierde. E bineînțeles. Am prins-o până și apoi dau gol. Cum? Și aici, cred că tot pe contul ăsta să vă arăt bagul cu mortis dacă mai merge. Dacă nu mai merge, cred că nu mai merge, dar în fine. Dacă merge, o să vi-l arăt pe contul ăsta, că să fac și push. Să fac 3000 de trofee. Gata, m-am mingea. Și-o folosit totul mata. Nu, bă, de colcă, totul. E cum mă enervez. Paolo. Fiți atenți ce face și rosa noastră, mă, stă pe loc. Bravo, mulțumesc. Golul e a nostru. Golul e a nostru. Gata. O să ies acum. Da, o să ies acum. Sper să fac măcar rank 10. O să joc la sau dacă fac. Am și un brawlbox. Să-l deschid. Aș da pe cineva upgrade, nu pot. Vreau să fac rank 10 pe Mortis acum. Atâta mai țin episodul până fac rank 10. Sau poate o să mai joc 2-3 ture încât am cu rank 10 pe B. Fiți atent. Bravo. Fuck. Trebuie să joc la Brawl Ball neapărat. Deci da, la trofeele. Eu am văzut bine, am 2993 de trofee. Bă, dacă am 2993 de trofee, pot să iau acum. E bun. Bine, în episodul ăsta cred că o să le iau, că în următorul, adică, bă, mâine o să filmez și următorul, cred că în următorul o să le iau. Bun. Și poate în viitor o să fac și opening, dacă am și live-uri, poate să fac. Nu, valeu, nu, ce era să mă tragă. Gol. Vedeți, aici e foarte ușor. Acolo trebuie să... Acum l-am luat. Da, yay! În episodul următor o să le iau. În episodul următor o să le iau, adică a venit mâine. Mâine o să le iau. Nu, bun. Gata. Fiți atenți. Totul. Da, eșec, bun. Da, bun. Gata, bun. Că ai nostru gol. Dar ce face ăla, mă? Ați văzut ce-a făcut? O stat pe loc, să bag picior. Ori s-a jucat pe acolo, pe la poartă, cum joc eu de obicei când văd că pierd ăștia. Și da, o să mă... Bă, ești prost! Bă, dar cum, bă? A, da, au fost și rosa și acum am văzut. Ce mă enervează jocul ăsta. Nu, fiați atât ce face așa. Ați văzut-o? Deci, taliu. Jocul ăsta mănâncă pe când. Ori cât am încercat să mă las de el. Și de câte ori l-am dezinstalat. Și apoi nu pot să mă las. Și l-am instalat iară. Nu știu, nu pot să mă las de el. Și au și Mortis. Într-o tură de Brawl Ball am prins 2 Mortis. Și într-o tură de hit am prins 2 Jackie. Eu cu Jackie și încă una cu Jackie. Și să vedem ce face și rosa. Bă, pe carda. Am băgat una. Gata. Uite ce face. Uite atent. Următorul gol. Uitați cum să-l dau. Mersi. Am să văd cum reacționează, dar văd că n-a dat niciun gol.
Randuleț am făcut. Să văd când ăsta de pe shop. În 2 zile. Deci, uitați, mi-a dat de 2 ori, se iau de 2 ori daily deals-uri. În aceea, deci, acum 3 ore, mi-a dat să revendic la 10, când se bagă tot timpul la 10. Mi-a dat să revendic și pe la 11, mi-a dat iară să revendic, tot free. Și acum trebuie să aștept 3 zile. Adică 2 zile și 18 ore. Ăla ar veni undeva, astăzi luni, joi. Joi pot să revendic. Și nu o să stric banii și da, în episodul următor o să revendic pe Bob. Nu o să într-o oră o să vină histul. Că ați vrea să fac emblema, să fac big box-ul. Și da, cam atât a fost cu acest episod. Vă salut, pa, pa!